Bine v-am regăsit la un minunat episod din Încearcă să nu plângi, să-i dăm drumul. Drăguț, i-a dat acadica. Nu-i nimeni la petrecerea lui. Oh, au crescut. Ce drăguț. S-au căsătorit. Ce s-a întâmplat? Ce puțin. Bun, totul e frumos până acum. Deci n-am ce să zic. Totul este frumos. Nu înțeleg de ce spune încearcă să nu plâng. Să vedem ce se întâmplă. Oh, de asta. Oh, nu spune că mare cățelul. Oh, Doamne. Ce? Pentru ce tratament are cancer? Oh, Doamne. Oh, Doamne. Nu spune că moare și el. Două. Și asta ce ar trebui să fie? Stai, stop. Oh, iar ar trebui să fie fix. Deci. Ce să spun, o poveste foarte tristă. Ce e asta? Hai să punem și pe asta. Salut și bine m-am găsit la un nou episod. Oh, ce... Ok, și aici se termină episodul de azi. Chiar a fost o poveste tristă. Asta e. Îmi pare rău pentru ei. Și aici se încheie episodul. La revedere!